E în spate, joacă! Eliberezi! Eliberezi! Ești introdusă? Polinia, Polinia! Bun, e gata, gata acolo. Lasă-l. Nu, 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 stai, nu, nu. $50-22. Gata, gata. Las cuvântul, doamne. Alex, pe față! Alex, pe față! Primul. Lasă culoarul. Intră în aliament, intră în aliament. Intră. Joacă. Eliberezi zona. Ok. E în spate! Lași, îi lași! Te retragi! Repune din terenul de țintă! Din but! După 5, după 5! Joci avantaj! Joci avantaj! Nu a avut niciun influență. Nu, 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 pe el a făcut înainte. El a făcut. Nu, e ok, am rezolvat, eu mulțumesc. Sigur, să facă schimbare. Deci, el a făcut înainte și tot el a luat-o. El a făcut înainte și tot el a luat-o, nu aveți offside. Nu aveți offside să fie. Bun, împinge. Trebuie împinge. Să se iasă un jucător de pe 3 start, așa. Hai, băi, fără dacă veni voi. Hai, poziție, băi, băi, hai, poziție. Hai, băi. Timp pornit? Grămadă! Hai, băieții. Left of the mark. Calm. Hai, Hoge. Cal băieții, da? La mine, băi! Uitați pe mine, băi! Hai, let's go, hai! Linie 2, linie 2! Aici, sus! Crouch! Bind! La mine, băi! Set! Balonul ieșit, balonul ieșit, joacă, joacă! E în spate! Rămâi în spate, rămâi! Numărul 9 joacă balonul! Joci înainte, avantaj! Eliberezi! În spate! Zona! Stop! Stop! Doctor! Doctor! Stop, stop! La 10 metri vreau doctor! La 10 metri! Stingeți aici, Dojoane, nu poate să stingem aici! Calm! Nu mă joacă, doar nu m-ar bitu. Avem tu și el. Shot on the head. What happened? What happened? Se poate? Nu, că vorbesc. Numărul 8 vine la curățat. Ia cu capul, cap în cap, ca și factorul atenuant că încearcă să totuși să facă o curățare legală. Încearcă să facă o curățare legală și galben da. atunci vine. Da, deci o să fie un cartonaș galben și trebuie la numărul 9, la numărul 8 negru. De acord? Ok. Capitan, numărul 8. Capitan numărul 8. Numărul 8. Jucătorul numărul 8 vine la curățat, da? Ia contact cu adversarul în nivelul capului. E ca și factor atenuant, că totul să facă o curățare legală. A făcut curățare legală. Asta este neglijent? Da, dar a fost. Este neglijat și de acesta se coboară la cartonaș galben. Asta e. Da, asta e.
și cu jucătorul, te rog, dacă poți. Marian, dă mâna cu, uite aici. N-a fost cu intenție Da, tocmai de aceea. Da. Am văzut. Timpul, da, acolo. Contact cu capul la curățare. Margine. Nu-i nimic! Come on, let's go! Stai! Ține marginea, Toni! Hai, sunt 5 metri! În primă fază mi se pare că salvează marginea legală, dar după care oricum ies mingea afară. Primul om. Vezi aici. Să rămână pe față. Cedează, stop! Cedează puțin! Nu intră la culoar, păstrați același culoar. Băi, Băcaru, liniștit. Joacă! Atent! Vino! Și! Joacă! Pleacă în aer! Gata, băieți! Zona! Nu, fără brațe! Și tu ai grijă cum vii, tu nu pune brațele jos. Bează zona! Push left! Pasa e bună! Bravo! Gata! Băi, dar nu a plecat de acolo, plecă la noastră! Bravo, bă! Băi, fiți mai responsabili, băi! Eric, să fie acolo aproape la... că sportul studențe joacă la contest și să fie acolo aproape la contact. Sunteți gata? Da, vorbește cu 11 să fie în spatele tot timpul. Mai în spate, Florică! Așteaptă! Joacă! Timp oprit. Pune steag, la 10. Pune steag, Eric. Pune steag. Lua contact cu el în aer? Da, eu la suportul. Suportul cu el. Ok. Marcul e aici? Nu am nicio șansă, da. Numărul 11, da? Să fie mai atent numărul 11 când vine să nu ia suportul. Timp pornit? La 10? Nu. L-am dat la timp pornit. La 10 metri? Da. Uite aici, așteaptă. E a treia oară, vă rog. E prima dată, asta consider tu că e prima oară, e prima dată când a luat cu adevărat. Celălalt a fost contest corect. Te retragi, continui să te retragi. Se joacă aceeași minge, nu a fost mânuită, joacă! Gata! Hey, go! O ținem. Alex, bubuie-l, că l-ai fi Maria. Că poți să scapi. Bubuie-l. Hai. Scuze, mă. Scuze, băieți. Nimic. Timpul e oprit, am duc cu jucătorul jos mai puțin să luați niște aer. Și voi luați niște aer. Suntem moi, băieți, suntem moi.
Păstrează Marcu. Nu, s-a oprit înainte nu a continuat și de aceea am apreciat. Era angajat în placaj, jucătorul a pasat, de adevărat a luat contact, dar nu l-a dus jos și nu a făcut nimic, s-a oprit. Anton, cum e? Hai sus, nu coci. Hai Anton, hai! Timp pornit? Distance? Lung. Nu mai iau! Fără de astea. Ce trebuie? Stai. Crouch! Ce ai nevoie? Bind! Set! Da, sub presiune și rotit. Ce dați sub presiune după care rotit? 3 puncte. Nu pot să dau 3 puncte, doar lovituri la bețe. La bețe. Hai, băieți, că ține vremea cu noi. Plânge bine, aveți voi, băieți. Îți pare o lactă mare de aia. Tot meciul a mers foarte bine cu distanța. Tot meciul a mers foarte bine. Se joacă! Fără mână acum? Ok, gata. Vreau să mergi cu brațele pe balon și să tragi de el. Da! Du-te-și! Gina! Eliberezi? În spate? Stop! Înainte. Hai, respirăm! Respiră humorul, gata! Not now. Haideți băieți, haideți jucăm! Mai puțin? Aici Marcu. Here's the mark. Left. La fel, Granada, la fel! Aveți! Bravo. Să intre primul galben. Linia 2! Acum aici! Crouch! Bind! Set! Gata? Introdus în 22? Te întorci, continui să te tragi. Are 10? Ai avantaj 10 metri. Nice, Joe! Vino aici! Hai, Bogdan! Haideți să se nu are să l construite, ne dăm noi singuri singur.
Ok. Cât mai are negru? Ok. Ursul mai în spate! Spune, zi! Ai avantaj! N-am văzut că mingea la voi, îmi cer scuze. Primul înainte la portocaliu, grămadă negru. Mai are un minut. Scuze, that is too far. The last one, indeed, it was too far. Ultima a fost prea mare distanța. Aici e distanța. Ați lăsat voi, ai luat, a fost ok. Au avut avantaj. Nu, la ultima nu. Da. Linia 2, linia 2! Crouch! Stai că n-am a doua. Bind! Set! No, no, there. Doctorul poate să intre dacă e. Nu. 10. Este aici. Dacă te uiți la mine, o să te arăt unde să joci. Aici aproape, Mihai. Era afară în momentul în care a dat, era afară. Dacă sărea din teren, era în regulă. Să intre galbenul. Portocaliu vreau pe linie. Voi un metru mai aici. Ăsta e culoarul, nu mai avansați. Ce? 10? No, chiar dacă e pe primul om, trebuie să fie dreaptă. Margine clar strâmbă. Ok. Obține margine. Margine. No contest, first man. Da, sunteți în 22. Uh, 10 metri. Rămâi la 10. Asta a fost. În 5? Yes! Zona, fără mână. Yes! Introdus în 22. Spune. Cum spuneți, Gabi, nu e la zona mea prima dată. Dă. Cât în margine, negru? Toți în margine. Toți în margine, da. Negru pe linie. Portocaliu. Primul om. Ești primul om? Îți arată colegii. Să se facă schimbare. Ține Florin să nu joace, să se facă schimbarea. Să-l ții pe talonel. Da. Toți. Hai, Doni! Luca, vino aici. Se poate juca. Înainte, primul înainte, al doilea înainte. Da. Primul înainte în margine, la săritor, după care al doilea acolo. Nu nimic, nu vorbiți, dați de mingea la băiat. De mingea la nou. Haide, sportul, aveți grămadă.
Anco. Distanță. Poftește, negru. Nu știam care cum... E luăm tare, băi, grămada! Don't move! A doua! Număr 9, dacă dorești să stai acolo, poți să vii lângă el, ori la 5 metri. Poți să vii lângă el și poți să mergi după aceea dacă vrei, sau la 5 metri. Crouch! Bind! Set! Joacă mingea. Gata? Îl lași? E în spate! Bine, Marian, fight, fight, fight! Joci avantajul. Zona! Nu, fără mână! Avantaj terminal înainte! Joacă! Nu, fără mână acum, fără mână, fără mână! Fără mână! Joacă! No hands! Du-te, vină aproape, vină aproape! Stai, stai, stai! Joacă numărul 9, joacă, joacă-și mingea. Zona! Vino, vino! Lasă-l, lasă-l! Joacă, joacă! Numărul 13, Budi, a marcat. Mai avem 20 minute. Destul, nu? Uite-te cum e senin în zona aia și deasupra terenului tău rămâne în oraș și plouă. Da? A, se vede cerul. Trebuia să întorc aici? Trebuia să întorc la paravanul ăla? Glumesc. Glumesc. Partea stângă, schimb strategia? Schimb strategia, bați în partea stângă? Nu mai pot ăștia. Bați în stânga? Ok. Ce să mai protejăm cât mai, că au băgat ăștia pufoși ăștia să-mi la picioare, zice. Eliberează-l! Introdus în 22! Margine pentru negru. Eric, fă-mi tu culoarul, te rog, în față. Toți în margine, toți în margine, băieți! E ok, ce dați un pas tu, Eric, așa. Lasă culoarul! Stai, 6, intră. Așa, mulțumesc. Bun! Negru, negru, închide culoarul. Atenți! Negru, închide culoarul, așa. Ok.
Opțiune. Opțiune. Margine. It was a contest. Capitanul nu. Atent! Joacă! Joacă! Zona! Primul. Doctor! Da, lăsăm aici, că să vină doctor și după care îl luăm. Când ai luat molul și l-ai... Scate picior, nu a fost ceva. Da, da. Da, exact. Merge? Schimbare? Ca să mai forțe să se facă schimbare. Robert. E ok? Ok, sus. Two whistles. Timp pornit? Maron, ținut. Le facem după margine. Câți negru? 4, portocaliu. Eric, fă-mi culoarul, te rog. Hooker! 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 Talonior, hooker, number 2. Between 2 and 2 meters. 2 meters. 2 meters in the middle. Joacă! Ai avantaj pentru înainte! Ești pe spate! Avantaj terminal înainte! Joci! Stop! 10 metri! Am steag, 10 metri, 10 metri. Un croc roll fără intensitate. Doar fii atent, nu mai faci asta, ok? O să întorc împotriva lovitului de peapsă pentru un croc roll. Nu. Răsucire de crocodil! Aici. Cât în margine? Portocaliu, cât? Ok, vezi că de vești culoarul. Ok, scuze. Numbers. Portocaliu, portocaliu, cedează. Portocaliu, cedează. Uite de la colegul meu, asistent. Cedează, cedează. Cedează. Lasă, lasă așa, lasă fi. E în spate. Aici, minus, Bogdan! Eliberez, eliberez! Zona! Zona, zona, fără mână, fără mână, fără mână! Prima dată trebuie să elibereze zona 29. În spate! Fără mână, fără mână! Atent! Ești! Joacă, gata, gata aici!
Eliberează zona! Roll away! Gata, gata, gata! Era convins! Terminează, terminează aici! Rămâi, rămâi! Nu, nu! A căzut el, nu? În spate, da! Zona! Zona, prima dată, fără mână! Dardean! În spate! Atenție! Stai, stai! Atenție! Mol! Am strigat mol, balonul a fost blocat. Da, scuze, îmi cer scuze, am aruncat brațul. Voi ați fost în posesie. Bravo, băieți, bravo! Da, da, exact. Umorul are grămadă. Hai, hai, hai! Aveți! Tare rău comanda asta. Hai! Hai! Până în butare, da? Uitați-vă la oameni! Cât tare, cât merge. Dragoș, chipă! Haide, coach! Bind! Set! Stai nou, stai nou, nou! Stai, să nu urci! Balonul a ieșit! Joacă, joacă, joacă! Fără mână! Gata, gata, ei! Hai, nazu-te! În spate! Sus! Asta e că nu poate de gravat! Jucătorii! Capitane! Poți să joci? Și voi... Nu, nu poți să joci, normal. Vreau să mergeți 10 metri voi. Nu. Am vrut să o iau și când m-am rugat să aruncat și eu și ne-am pocnit amândoi. Pe lateral. Nu, ascultă, nu accept așa ceva. Acum, nu, asta ți-a spus el. Eu am fost aici, am văzut. Ai mers, nu ai avut nicio intenție de a lua balonul, ai mers cu brațul lipit de corp și ai mers și era în cădere. N-avea niciun sens pentru asta, ok? Și acum și ne calmăm. La 10 metri! La mine la 10 metri! La 10 metri! Vă dau timp să mergem la 10 metri. Două fluiere. Timp pornit? Primul bloc sus! Portocaliu cât se marge? 4 negru. N-avea nicio treabă să salvăm. Rămâneți pe linia de țintă. Roșu! Spune. La cine? Îți joci avantajul fără mână! Îți joci avantajul înainte. Zona! Tu ești bine? Nu a fost colegul tău. Ai avantaj, offside numărul 11. Zona! Nu, lasă că ți-a. Ai avantaj pentru offside. Gata, 8, ești bine acolo, ești bine. Tu bine? Aici ne întorci la offside. Da, am văzut. Cipi, nu. Ai căzut după care te-ai ridicat, tu ai făcut efort bine. Exact. Nu pe tine te-a penalizat. Afară! Zona. Yes! E balonul aici! Numărul 20. Nu. Ișai! Nu, 5 metri, pe 5 metri n-are voie. 20, toată echipa. Aruncat direct peste. Calmați-vă puțin, nu știu cum fiu rapid, că nu e ăsta. Respirăm. Păi da,
Joacă! Maian! La toată lumea. Hai, măi, așa! Grămadă? Da. Hai grămadă, hai grămadă, hai! Yellow, Ancu. No, yellow, Ancu. Hai, leacă, băi, hai grămadă, tari! Hai, toți up! Distanță un pic. E foarte bine. Hai, bă! Suntem fără unul acum. Vine unul... Sunt eu aici. Hai, bine. Bate opul. Vine doi. Nu am zis, dar comenzi după care te las. Suntem în minus, stai lauși. Crouch! Fă humor! Hai, Chris! Bind! Set! Așteaptă! Juca a ieșit, gata! Introdus în 22! Fără mână! Mergi direct pe balon! Ți-am spus fără mână, racul format. Nu, aici 10, dacă vrei. Poți să joci. Au 10! Ori! E în spate! Nu, fără mână acum, fără mână, e jos! Da, îți văd brațele, e ok. Ieși! Introdus! Lasă-l! Joacă! E în spate! Nu, joacă! Ești bine? Nistor mai aproape! Da! Fără mână acum? Ia afară! Nu, ia acolo, contur. Ieși! Jos, mă! Pot aici! Zona! Mai repede zona! Continuă să te retragi! 12, continuă să te retragi! Din picior! Poți să joci! Fără mână! Nu, 14! Zona! În spate, portocaliu! Gata, lasă-l! Joci avantajul? Galben înainte! Asta e decizia mea. Galben înainte. Ține aici, ține acolo. Mai tare. Da, grămadă pentru voi. Gata, ești bine? Ok, afară cu apa acum, Andrei. Mai avem 2 minute și terminăm. Da. Hai, Chris, tare și asta, da? Grămadă, înainte, portocaliu. Afară cu apa, băieți! Mai rezistați încă 2 minute. Așa stai apa. Mai știu că e mai mare decât eu. De ce nu trecut? Nu te mă fac 3 oameni ăștia. Vă fut unul în rest. Știi, bă, Băieți, dacă toate merg conform planului, ultima grămadă. tare, da? Hai, Doni, tare! Băi, stați pe loc ca să fie ultima grămadă. Doni, împinge, Doni! Joci, Doni! Da! Hai, zi-mă! Da! Împinge-mă! Coach! Bind! Ridică! Hop! Set! Nu urca! Împreună, joacă! Primul înainte la negru, al doilea revenim.
Da, a fost n-am mers conform planului. Da, Isia, calm. Isia. Ești capitan. Vorbește cu Eu am fost mai aproape de fază. Gata, Mihai! Dar el e capitan, băi. El e capitan, ok? Ai înțeles, da? Nu. Cristof! Nu, doar la tunel. Hai cu fică și cu mine. Nu poți să le ataci. Hai, bă, fitarea! Doi! Strânge! Luăm grămada asta, băi! Crouch! Luați grămada asta! Da, Iordache, sub ei! Bind! Până în but! Robert, sub ei! Toți! Set! Doi! Ia, joacă mingea. Ai avantaj, ridicat. Danic. Hai, ție-ți-o aia cu mingi, băieți! Te greu și la grămadă. Da. Negru, ce dat, sub presiune. Nu, aveți, nu trebuia, să la grămadă. Uite aici ai Marcu. Ultima fază? Nu. Hai o margine frumoasă. Cât mai avem? Se joacă ultima fază. Sigur aici, sigur aici. Aproape. Perfect. Câți în margine? 6 și merge 63. Fere, fă tu culoarul, te rog. Hai grămada legare acolo. 6 dolari tu? Da, așa auzi, vezi. Ancu! Hai, ultimul. 6 băieții. 2, 4, 5, încă 1. Doar dacă doriți. Nu e obligat, doar dacă doriți. Mai puțin puteți avea. Mol! Ai balon acolo! E același mol! Ai avantaj! Uita din lateral! Da? Uite. Continuă, nu? Și la mine. Finish. Gata? Da. Băi, ia. Hai, Sam! Acum iese soarele. Acum, la urmă. Eu am fost. Bine, Mițe! Bravo, bă, băiat!